Bună și bine ați revenit pe canal. Din păcate, în ultimul timp, în Timișoara și în împrejmuriri a fost instalată carantina și nici vremea nu ne prea ajută să filmăm alte episoade de Versus, așa că m-am gândit să fac un clip scurt în care să vă arăt cum se folosește și se activează funcția de launch control pentru un BMW cu o cutie automată în 8 trepte. Modelul de față, după cum știți din episodul 2, dacă nu l-ați văzut, dați click aici. Este un BMW seria 3 330i din 2019 cu tracțiune spate. Dar mă gândesc că același paș și același procedeu se poate folosi și pentru alte modele de BMW cu cutie automată. Funcția de launch control ajută la plecarea de pe loc, astfel încât calculatorul și cutia de viteze dozează puterea ca roțile din spate să nu piardă aderența și să nu pierdeți timp derapând. Acum, ca să activați această funcție, în primul rând aveți nevoie ca motorul și cutia să fie în parametri optimi de funcționare, adică să mergeți cel puțin 15 km în afară până când temperatura uleiului ajunge la temperatura optimă. În al doilea rând, pentru a activa această funcție, trebuie să puneți mașina în modul Sport. De preferat este modul Sport Plus. Tracțiunea trebuie dezactivată prin apăsarea o singură dată pe butonul Off de la Traction, după care cutia de viteze la rândul ei trebuie pusă în modul manual Sport prin deplasarea mânierului spre stânga. Acum, după ce ați făcut toate astea, trebuie să țineți neapărat volanul drept și cu piciorul stâng să apăsați frâna până în capăt, după care cu piciorul drept trebuie apăsat accelerația până la capăt concomitent până când se aude clicul de sub pedală. Mesajul de launch control va apărea în bord, la care aveți 3 secunde să faceți boost și să lăsați piciorul stâng de pe frână. Haideți să mergem acum pe un drum drept și liber, unde vă pot arăta cum se activează această funcție, printr-un exemplu. Avem cu noi și dispozitivul Draghi pentru a măsura performanțele acestui launch. Singurul lucru care rămâne să-l fac este să reușesc să montez o cameră pe cap pentru a vă arăta din perspectiva mea. Acum că am ajuns pe un drum liber, haideți să punem în aplicare ceea ce am discutat. Deci în primul rând trebuie să punem în Sport Plus, Traction Control Off, stângul pe frână, resetăm Draghi, punem în Drive, maneta în Sport, apăsăm cât putem cu stângul pe frână, apăsăm pe accelerație, Bun. Bine. Hai să vedem ce zice Draghi. 5,74 0 la 100. Timp bun, zic eu. Ok, acum că ne-am întors și ați văzut acest exemplu, sper să vă fie mai ușor să activați această funcție. Timpul de 5,74 secunde arătat de Draghi este în concordanță cu specificațiile producătorului, care arată un timp de 5,8 secunde. Din păcate, acest timp nu a fost validat de Draghi pentru că a detectat o pantă mai mare de 1%. Asta arată cât de precis este acest dispozitiv. Cu toate că drumul părea drept, el a detectat o ușoară pantă de 1 metru în 100 de metri. Vă mulțumesc pentru vizionare și dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și un subscribe pentru videourile viitoare. Vă salut!